Ziua 431 a războiului din Ucraina. Imagini prezentate de armata ucraineană evidențiază jocul de șoarecele și pisica pe care ucrainenii îl practică în Bahmut. Rușii nu se învață deloc minte și merg înainte ca rușii, deși schema cu momeala dată de ucraineni este deja una veche și perimată. Ieri, după ce s-au retras din unele poziții, ucrainenii au lovit clădirile cu lovituri de precizie HIMARS, care au provocat pierderi mari rușilor. Deși unii cred că pierderile mari nu îi afectează pe ruși, ieri v-am relatat iritarea lui Prigojin, care demonstrează că deși Wagnerii au tot avansat în Bahmut și s-ar putea ca în zilele următoare să-l ocupe complet, costurile în vieți umane au fost imense și cu siguranță i-au afectat enorm pe ruși. De aceea am spus că deși rușii cuceresc pas cu pas Bahmut, consider că acest oraș este locul unde rușii au pierdut deja războiul. De ce? Pentru că într-un oraș de dimensiunile Bahmutului nu merita îngropate un sfert dintre forțele pe care le-au pierdut în toată Ucraina de la începutul invaziei din 24 februarie 2022. Raportul de 1:4, adică 50.000 dintre cei 200.000 de soldați ruși pierduți în Ucraina, este unul prea mare, iar lucrul acesta se va vedea cu siguranță în lunile care vor veni. Mai ales că Rusia a pierdut în Bahmut bună parte din trupele de elită, atât Wagner, cât și trupele aeroportate sau cele speciale Spetsnaz. În 30 aprilie, forțele ruse au efectuat atacuri la sol și în jurul Bahmutului și de-a lungul liniei orașului Avdiivka-Donetsk. Purtătorul de cuvânt al grupului de forțe de est al Ucrainei, colonelul Sergei Ceravati, a raportat că forțele ucrainene continuă să aibă acces la rutele logistice către Bahmut, adică în continuare pot să aprovizioneze liniștiți Bahmutul. Imagini cu loviturile de înaltă precizie asupra unor clădiri înalte din Bahmut, care circulă în mediul online, au provocat pierderi imense armatei rusești. O sursă rusă a sugerat pe 30 aprilie că forțele ruse își vor conduce probabil propria ofensivă în sudul Ucrainei dacă potențiala contraofensivă ucraineană eșuează. Să sperăm că nu. Sursa rusă a citat faptul că înalți oficiali ruși și forțele de ordine discută despre posibili candidați pentru a conduce diferite districte din regiunea Zaporizhia, care sunt în prezent sub control ucrainean, ca dovadă suplimentară a planurilor ruse de a se deplasa în direcția sudică. Institutul pentru Studiul Războiului a publicat ieri o ediție specială de evaluare a campaniei. Acest raport detaliază schimbările în comanda militară rusă de când Rusia și-a început invazia pe scară largă a Ucrainei. Decizia președintelui rus Vladimir Putin de a invada Ucraina fără o structură de comandă clară doctrinară și reticența sa de a numi un comandant general al teatrului de operațiuni au avut efecte de durată asupra structurii comandamentului rus în Ucraina. Schimbările regulate de comandă ale lui Putin au condus la o armată rusă din ce în ce mai fracționată și la structuri de comandă dezorganizate care degradează capacitatea armatei ruse de a conduce o campanie coerentă în Ucraina. Cronologia modificărilor institutului se bazează pe declarațiile oficiale ale Rusiei, precum și pe analiza afirmațiilor neconfirmate și a rapoartelor din surse rusești, ucrainene și occidentale. Datele exacte ale modificărilor de comandă se bazează pe prima raportare a unei modificări și este posibil să nu corespundă cu data oficială la care a avut loc o modificare. Aceste schimbări de comandă nu au fost probabil evenimente discrete rezultate din deciziile luate brusc, ci au fost în schimb afaceri birocratice îndelungate. Reticența lui Vladimir Putin de a numi un comandant general al teatrului pentru invazia sa din Ucraina a avut efecte în cascadă asupra armatei ruse, inclusiv alimentarea unei facțiuni ample, dezorganizarea structurilor de comandă și alimentarea așteptărilor de neatins. Oficialii occidentali au raportat în aprilie 2022 că Rusia nu a avut un singur comandant militar al forțelor sale în Ucraina. Probabil că Putin a căutat să se prezinte drept comandantul șef și creierul invaziei de succes a Ucrainei. Vedeți unde duce cultul ăsta al personalității? Planurile militare rusești au dezvăluit că Kremlinul se aștepta ca forțele ruse să captureze Kievul în doar câteva zile, iar Putin probabil a vrut să declare această invazie rapidă o victorie geopolitică personală.
Putin poate să fi fost reticent în a numi un comandant pentru această invazie, pentru a evita creditarea acestui comandant militar cu victoria militară în Ucraina, o dinamică similară cu cea dintre liderul sovietic Iosif Stalin și mareșalul Uniunii Sovietice Iukov în timpul celui de-al doilea război mondial. Stalin avea o experiență limitată și învechită în timpul războiului și se pare că era gelos pe reușitele militare și faima lui Iukov. Putin nu are experiență militară, la fel ca și Stalin, ceea ce a contribuit și mai mult la decizia sa de a numi un comandant pentru invazia sa, care l-ar fi putut pune în umbră, culegând laurii și asumându-și meritele pentru victoria dramatică așteptată. Dar n-a fost nicio victorie, așa că Putin va plăti la un moment dat această decizie, mai devreme sau mai târziu. E un raport amplu, al cărui link îl găsiți în comentarii. Mulțumesc pentru vizionare, dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura.